Un proverb italian spune: dacă soarele strălucește deasupra mea, nu îmi pasă de lună. Este doar o remarcă ce vrea să spună că satelitul nostru nu trebuie luat în considerare. Însă oamenii au pășit pe lună, nu pe soare. Sfatul meu pentru cei care vor să meargă pe soare este să o facă pe timp de noapte, este probabil mai rece. Acum vreau să vă arăt unele dintre cele mai interesante lucruri despre lună. S-ar putea să vă schimbați părerea despre simplicitatea sa. În primul rând, existența lunii a fost rezultatul unei ciocniri. Oamenii de știință cred că a fost formată din resturi ale Pământului și ale unui obiect din spațiu care era de dimensiunea lui Marte după ce acestea două s-au ciocnit. Luna nu este o sferă perfectă, forma sa are mai mult aspectul unui ou din cauza gravitației Pământului. Luna este cea mai apropiată planetă satelit de Soare, deoarece Mercur și Venus, care sunt mai apropiați de Soare, nu au sateliți. Cu un diametru de aproximativ 3475 de kilometri, Luna este al cincilea cel mai mare satelit natural din sistemul nostru solar, după sateliții lui Jupiter, Ganimede, Callisto, Io și luna lui Saturn, Titan. Noi putem vedea eclipse de soare destul de des, dar eclipsele de lună se întâmplă odată la câteva sute de ani. Luna arată ca și cum ar avea aceeași dimensiune ca soarele, cu toate acestea soarele este de 400 de ori mai mare decât luna, dar surprinzător este și de 400 de ori mai departe de noi. Acesta este motivul pentru care cele două par să aibă aceeași dimensiune privindu-le de pe pământ. Chiar dacă luna pare foarte strălucitoare, abilitatea sa de a reflecta lumina este de 3 ori mai slabă decât cea a pământului. De aceea, combinate într-o fotografie, oamenii fac luna să pară mai strălucitoare într-un mod artificial. Ar fi nevoie de aproximativ 300.000 de luni pentru a produce la fel de multă lumină ca și soarele într-o după-amiază. Aproximativ 206.000 dintre ele ar trebui să fie luni pline. Luna se îndepărtează cu 4 cm de noi în fiecare an. La început, aceasta se afla la doar 22.000 de kilometri distanță de noi, iar acum se află la 400.000 de kilometri de pământ. În aproximativ 600 de milioane de ani, dimensiunea sa, așa cum este privită de pe pământ, va fi atât de mică încât nu vor mai exista eclipse totale de soare. Luna cauzează valuri mari și mici pe pământ. Influența gravitațională a lunii are acest efect asupra oceanelor. Cele mai mari valuri pot fi văzute atunci când luna este plină. Există fluctuații ale temperaturii uriașe pe lună. În apropierea ecuatorului lunii, temperatura este de minus 173 de grade Celsius pe timpul nopții și de peste 100 de grade Celsius pe timp de zi. O zi pe lună este egală cu 29 de zile pământești, atât îi ia soarelui pentru a traversa cerul lunar. Oamenii mereu văd aceeași parte a lunii. Câmpul gravitațional al pământului face ca luna să se învârtă mai încet în jurul axei sale. De aceea îi ia lunii același timp să se învârtă în jurul propriei axe ca și în orbită în jurul pământului. În anul 1959, oamenii au putut vedea pentru prima dată cealaltă parte a lunii datorită unei fotografii făcute de nava spațială rusească Luna 3. Cealaltă parte a lunii este mai muntoasă decât cea pe care o vedem noi de pe pământ. Acest lucru se datorează gravitației pământului care a făcut crusta vizibil mai subțire. Craterele de pe lună au fost create de asteroizi acum 3,8-4,1 miliarde de ani. Acestea încă sunt vizibile doar pentru că schimbările geologice de pe lună nu sunt atât de active ca pe pământ. Craterele de pe lună au fost numite la început după oameni de știință, artiști și cercetători, iar mai târziu după astronauți americani și ruși. Cel mai mare crater de pe lună este numit Aitken, după un astronaut american, iar diametrul acestuia este de 2000 de kilometri. Acesta este al doilea cel mai mare crater din sistemul nostru solar. Există apă pe lună, dar toată această apă este înghețată în cratere sub pământul lunii. Există cutremure pe suprafața acestui satelit. Acestea sunt cauzate de gravitația pământului, iar epicentrele lor sunt cu câțiva kilometri mai mici decât suprafața lunii. Gravitația lunii reprezintă doar o șesime din cea a pământului.
Dacă pe Pământ cântărești 45 de kilograme, pe Lună vei avea doar 8 kilograme. Vei putea de asemenea să parcurgi distanțe de 6 ori mai mari și să cari greutăți de 6 ori mai mari. Deși este ușor să mergi, este extrem de periculos să faci asta. Piciorul unui astronaut într-un costum greu s-ar putea scufunda în suprafața Lunii până la 15 cm. Săriturile lungi pot fi incontrolabile și periculoase în același timp, deoarece suprafața Lunii este plină de cratere. Din cauza gravitației mici, praful de pe Lună, care este format din particule mici, grele, ascuțite și mirositoare în același timp, se află pe toată suprafața sa. Acestea pot cauza febra fânului și pot intra în costume distrugându-le. Având în vedere faptul că la răsărit și apus praful dansează, nu este atât de rău până la urmă. Praful plutește deasupra suprafeței Lunii datorită forțelor electromagnetice. Luna are un fel de atmosferă care este numită exosferă. Aceasta este compusă din helium, neon și argon. Este de 3 trilioane de ori mai puțin densă decât cea a Pământului. Absența oxigenului în atmosferă face ca cerul să fie negru în timp ce soarele continuă să strălucească. Din această cauză, umbrele sunt clar conturate. Dacă te-ai ascunde într-o umbră pe Lună, nu ai putea să-ți vezi mâinile și picioarele. Deoarece nu are o atmosferă reală, pe Lună ziua se schimbă instant în noapte. Spre deosebire de ce suntem învățați la școală, Luna nu se învârte în jurul Pământului. Atât Pământul cât și Luna orbitează în jurul aceluiași punct comun numit baricentru. Acest lucru îi determină pe unii oameni de știință să creadă că Luna nu este chiar un satelit. Atunci ce este? Ei bine, satelitul Pământului este mai mult o planetă. Pământul și Luna compun un sistem de 2 planete similar cu Pluto și Charon. Acest lucru este dovedit și de dimensiunea Lunii, care reprezintă o pătrime din diametrul Pământului. Ceilalți sateliți pe care îi știm sunt mult mai mici decât planetele de care aparțin. Luna este singurul obiect din spațiu în afara Pământului pe care oamenii au aterizat. 600 de milioane de oameni au urmărit la televizor cum primii oameni din istorie au pășit pe suprafața Lunii. Telefoanele moderne sunt mai performante decât calculatoarele folosite pentru aterizarea navei spațiale Apollo pe Lună. Mai mult de 400 de copaci care cresc acum pe Pământ sunt aduși de pe Lună. În 1971, semințele au fost culese de către Apollo 14 și aduse înapoi pe Pământ. Au trecut deja 47 de ani de la ultimul zbor pe Lună. NASA lucrează acum la câteva noi rachete Ares-1 și Ares-5 care vor putea duce încărcături pe Lună și înapoi. Există urme de talpă pe suprafața Lunii chiar dacă au trecut aproape 50 de ani de când astronauții au pășit pe aceasta. Aceste urme pot rămâne acolo pentru milioane de ani pentru că pe Lună nu există vânt sau apă care să le șteargă. 12 oameni au fost pe Lună. Neil Armstrong a fost primul în 1969 și Eugen Cernan ultimul în 1972. După ce echipajul Apollo 11 a revenit pe Pământ, membrii săi au trebuit să treacă prin vamă. Aceștia au declarat că aduceau pietre și praf de pe Lună. Luna are propriul ei fus orar numit ora standard lunară. Aceasta nu corespunde însă cu cea de pe Pământ. Un an pe Lună este compus din 12 zile, numit după astronauții care au pășit pe suprafața sa. Zilele sunt formate din 30 de cicluri, care la rândul lor sunt formate din ore, minute și secunde. Calendarul începe cu momentul în care Neil Armstrong a pășit pe Lună. Nu există apă pe suprafața Lunii, suprafața ei fiind complet uscată. Acesta este motivul pentru care nu poate crește nimic acolo. Cu toate acestea, monstrele din solul Lunii arată că pot crește totuși plante. Zonele negre pe care le vedem pe Lună sunt numite mări lunare. Există 17 mări lunare, un ocean și 4 golfuri, dar toate sunt goale și uscate. Oamenii de știință obișnuiau să creadă că acolo a fost apă înainte, dar teoria s-a dovedit a fi greșită. Mările lunare sunt depresiuni umplute cu lavă de bazalt care a devenit solidă acum mult timp. Neil Armstrong și Buzz Aldrin au aterizat cu nava spațială pe o astfel de mare numită Marea de Liniște.
Luna nu are un câmp magnetic propriu, însă pietrele aduse de astronauți au calități magnetice. Oamenii de știință cred că Luna a avut un câmp gravitațional, dar aceasta l-a pierdut la coliziunea cu un asteroid. Pe suprafața Lunii se află 200 de tone de gunoi. De fapt, sunt experimente și rucsaci folosiți, toate lăsate de astronauții NASA care au aterizat pe Lună din 1969 până în 1972. Restul lucrurilor au fost lăsate de către alte țări care au făcut călătorii pe Lună fără un echipaj. Cele mai vechi resturi de gunoi de pe Lună sunt probe care au fost trimise pentru a afla dacă este posibilă aterizarea pe aceasta. În 1960 au existat speculații cum că suprafața Lunii ar fi acoperită de nisipuri mișcătoare, fiind astfel imposibilă aterizarea pe aceasta. După cum știm cu toții, această teorie s-a dovedit a fi greșită. Înainte, oamenii obișnuiau să creadă într-un mit al vacilor pe Lună. Evident că nu este niciun indiciu care să arate prezența vreunei bovine pe suprafața satelitului. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezitați să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!